Chiar dacă pandemia a împărțit piața muncii în două, cei care lucrează de acasă și cei care continuă să meargă la birou, în ambele situații există avantaje și dezavantaje. Acum, când avem perspectiva unei reveniri la activitățile obișnuite, mulți români nu știu ce preferă mai mult, care ar fi soluția pe termen lung. Discutăm subiectul cu Loreda Dragomir, specialist în resurse umane, este alături de noi chiar acum. Bună ziua, vă mulțumesc tare mult pentru prezență. Și eu mulțumesc pentru invitație. Bună ziua! Bună ziua tuturor! Care ar fi avantajele și dezavantajele lucrului de acasă pe termen lung, nu doar pentru un an de zile? Păi sunt dezavantaje și avantaje atât pentru angajați cât și pentru angajatori. Dacă ne referim la angajați, cred că un mare avantaj este că nu trebuie să ne mai deplasăm la serviciu, mai ales pentru cei din București, pentru că asta ne lua ceva timp și cu asta reducem și costurile de transport. La fel, pot spune că avantajos este și faptul că putem avea un program flexibil, că suntem mai puțin stresați, nu trebuie să fim la fel de grijuli cu ce ne îmbrăcăm, cum ne îmbrăcăm, la maniere, nu trebuie să fim la fel de atenți la relațiile cu ceilalți. Putem să evităm conflictele, suntem noi cu noi și atunci conflictele nu prea mai sunt. Și la fel lucrăm de acasă. Confortul este la fel foarte important. Iar ca dezavantaje în ceea ce privește pe angajați, pentru unii munca poate să fie nepotrivită. Munca de acasă nu se potrivește tuturor, pentru că sunt oameni care au nevoie de suportul și sprijinul managerului, sunt oameni care se simt izolați, sunt oameni care vor să aparțină unui grup și singurătatea, izolarea nu le face bine. Poate apărea chiar lipsa de apartenență, plictiseala, sedentarismul, rutina. Uneori chiar și comunicarea este dificilă cu colegii de la distanță. Pentru anul 2021, care sunt premizele pentru piața muncii? Cum se vor așeza lucrurile atât pentru angajați cât și pentru angajatori? Dacă 2020 a fost un an în care au fost schimbări majore și ne-am mutat către virtual, către online, către lucru de acasă, 2021 este anul în care acest lucru se va perfecționa. Vom optimiza atât procesele cât și costurile, iar din perspectiva resurselor umane este foarte important să fim aproape de oamenii noștri. Dacă inițial era distractiv și era plăcut și era ceva cool să lucrăm de acasă, începe să devină obositor. Mulți din candidații mei își doresc să se întoarcă în birou, în comunitate și atunci eu spun că în afara finanțelor și în afara procedurilor și proceselor care trebuie optimizate, trebuie să fim empatici, apropiați de oameni, trebuie să-i motivăm cu mult mai multă grijă decât am făcut-o până acum, pentru că am trecut printr-o perioadă grea și trebuie să le fim aproape. Ce sfaturi ar fi aici pentru a le fi aproape, mult mai aproape de fapt angajaților? Adică angajatorii cum ar trebui să abordeze? E clar că trebuie să se schimbe paradigma în acest sens. Care ar fi de fapt primele lucruri la care să fie atenți? Păi o să dau câteva exemple din discuțiile cu clienții mei. Știu companii care își cheamă din când în când angajații la birou, în condiții, bineînțeles, de siguranță sigure, și păstrează distanțele, cheamă departamente în zile diferite, persoane puține, dar oamenii care își doresc să meargă la birou pot face asta, au această opțiune. Sau știu clienții mei care organizează tot felul de lucruri interesante, cum ar fi cafeaua de la 9 și un sfert cu colegii. Toată lumea e pe Zoom și beau cafea împreună și este ca și cum o beau pe vremuri sau cum ieșeau pe vremuri la țigară. Sau de curând am aflat de la un alt client al meu că el în fiecare zi de miercuri ia prânzul împreună cu colegii, deci toți mănâncă, nu, pur și simplu este informală întâlnirea, dar este foarte binevenită și apreciată de cei care pe vremuri făceau chestia asta. Ar fi poate util, da, ca activități care nu sunt neapărat cele care țin de job, însă sunt cu cei de la job. Dar ar fi util poate pe termen lung ca angajatorii să se gândească la alte forme de a-și motiva angajații, adică un program de lucru mult mai flexibil, zilele de lucru să nu fie neapărat standard 5-8 ore pe zi, de la o oră până la o altă oră. Știu eu alte bonusuri care pot fi incluse acum în vremurile acestea de pandemie pe care le trăim.
Asta cu siguranță și multe companii deja fac acest lucru. În plus, ce pot eu să spun că este iarăși un avantaj apărut acum, după 2020, este faptul că multe joburi sunt deschise pentru angajați care geografic nu erau posibile, dar acum pentru că se fac remote, se fac de acasă, ele sunt și deci acea dezvoltare de carieră și creștere se poate întâmpla remote, de oriunde. Dacă vrei să lucrezi în Kenya, acum este posibil. Înainte trebuia să te duci până acolo. Mulțumesc tare mult, doamna Loreta Dragomir, pentru prezență.